Salutare toată lumea, eu sunt Denis, sunt aici cu Andrei. Bună. Și am făcut câteva parcuri. Da? Două, adică. Da. Oh! Ce șmecher am prins! Ai văzut? Da. Ce șmecher! Ce mai șmecher m-am prins! Uop! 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 S-am trecut și pe asta. Aici e ușor. Deci este ușor. E, mie nu mai intră, știi? Da, până modul. O ia scad. Exact, cred că terminăm cu asta. Da, de așa. E ușor pentru mine. Poate aș multe aici că m-aș face de râs. De râsul lumii. Atunci pentru ce asta e, că n-am înțeles. Știu unde să mor. Aici? Aici o să mor? Da. Da, dacă mă împingea. Asta e? Dacă mă împingea. Da, nu aici. Mai este. Dar mi se pare că poți mergi pe asta. Nu poți. Da. Dacă mergeam eu la pina ta, cât urmează să merg? Bun. Ia, tu nu mai ajungi aici. Aici n-am înțeles. Trebuie să sar peste asta, ca o altă. Trebuie să repede. Păi da, și eu ce-am spus? Trebuie să sar peste asta. Ai, el scade. Ba da, trebuie să sar peste asta, Da, vezi? nu. Ba da! Doamne. Nu vezi, toată lumea, Normal că trebuia să sare. toată lumea sare și tu zici că... Băi, unul a făcut aici. Nu apoi, da, știu. De ce? Nu știu. Mai te cramureai și te spuneai unde. A, aici unde nu putu... Ce? Adică aici e ușor. Nu puteam aici înainte. Oh, mai fac. Băi, Ha, ha, ha. aici. Și aici. Ușor. Am trecut. Da, și eu, Andrei. Aștept. Până murăm. Da, poate murăm. Da, m-am împins ăla. Da, hai să te împingă și pe tine, hai. Dar să treacă, eu îi las mai întâi pe ăștia să treacă. Să te împingă, să vezi cum. Da, ce greu. Poate mă omoară unul că... Da, bă, trebuie. Sunt mulți care joacă mapa asta. Cred că sunt mai multe pe mapa aia care am terminat. Iar vrea să faci așa? Cum am făcut? Mergi. O să vă mișcă tot acolo. Acolo asta să... Aia cred că o ieșit de pe mapei. Da, da, îi scoate caracterul dacă ies pe mapă deșteptul. O, aici va fi cam greu. Hop! Hop! Du-te, mă! Cred că eu pot să mor oricând. Doar că tu. Dar tu ești mai bun. Am făcut un pas mai mare, știi, dacă faci un pas mai mare, e ca pe jos. Ah, uite, am căzut. Ăla că se ne prind. Toți sunt la ăsta cu 11. Cum ai făcut tu? Iarăși. Doamne, să-mi calc. Doamne, să-mi calc. Să mor. Doamne. L-au căzut. El poate și dă de mapa asta. Cine? Eu? Cine, eu? Da. Tu nu mai greu. Nu mai greu. Aici. Treci-mă partea aia lantă. Treci-mă partea aia lantă. Da, nu. Tu o să treci singur. Ce? Tu o să treci aici. Nu-i Dar mă greu. enervă. Uite-l.
Mă, ce ți-am zis să-ți pierzi? Da! Hai să se șoaptă. Și? Și? Împinge-l, că râde. Împinge-l. Ce să spun sămânță? Dar nu mai spun. O zi, o râd și de acum... De nu știi că hi înseamnă că râde. Zi. E, dacă e în alt țară, normal, că nu știu, dar hi... Hi. Hi? Stai, nu râd. De aici e cam greu. Aici știu, asta cred că e cea mai grea fază. Nu? Da, trebuie să cazi perfect aici. Știu, dacă nu cazi... Dar tu cazi bine. Dacă pierd iar pe aici, cred că gata. Hai, dacă. Ușoare. La scară. Nu e chiar așa de ușor. Uitați-mă cum te sari. Te sari tare. E, pune... Greu, poate nu calc pe aia ce mor aici, că... Pune de aici e greu. Da, e ușor. Tu nici n-ai jucat aici și zici că e ușor. Cine faceți? Cine faceți repede? Iată. Mai repede. E trișat, fac. La fie! Eu te-ai de piciorul meu că se atinge aia. Apa, ating acum când se arcă. Asta îmi trebuie. Ești, de acum ce trebuie să faci? Am trecut. Am trecut nivelul, gata. Am trecut mapa. Singur. Gata, am trecut mapa. Iarăși am trecut o mapă. Deci, practic, dacă treceți mapa asta, o să vă bagi în alta. Dar nu, asta e altceva. Asta e un tycoon din ăsta. Ei, măcar nu cu ești Hulk. Ei, dar nu știu să-i fac. Da, și... Dar Ei, și... Eu am venit pe... nu te duci, de-ai... Ești un pic... Vezi că dacă morim de mine și ești bine. Cancel. Și dacă știi bine ce vrei să-ți fac. Dar măcar știi ce ăsta. Mă doare cât undeva. Ce vrei? Nu vreau, am zis că nu știu. Cancel. Bine! Crezi că mi-am dat seama? Și de acum vin după eu scar. Nu e posibil. What? Trebuie aici să fie un buton. De un pic, am văzut un buton. Unde? Trebuie să fie pe aici. Ăla nu e butonul, că ăla te spune de... Stai să-l simt pe toate. Noi de acum nu mai facem taxe, nu de acum suntem tobogana. Tragem, ne suntem în parc și ne dăm pe... Zici că e parcul șolet! Adică asta. Hai, dai, ia. Să băgă de Sorry! Uite, aici, acum e de rândul meu, uite. Hai, nu să tragem la papa, hai, nu să fim mai. Uite, eu cum merg. Eu vreau să merg cu mine asta. Stai. Tip. Asta-ți face. Vrei ce-ți face pușca aia? Vreți să intrăm în alta? Intrăm în alt parcurs. Nu vreau parcurs. Ai, mă.
Știi ce vreau eu? Îmi place susținere. Bine, facem parcurs. Dacă caut eu parcurs. Ai văzut ce puternic era pistolul ăla? Vezi că facem parcurs aici. Ai văzut ce puternic? Te trăgea un glonț ăla, îți dispărea și corpul. Unde este parcurul meu, măi? Unde este? Uite-l! Ăsta e parcurs. Am găsit un parcurs. Cred că suntem numai noi aici în cartier. Nu? Că aproape totul nou. Sau da, dar la ora 2. O să fie vară. Și noi la ora 2 plecăm la piscină. Știu parcurul. Și eu știu parcurs. Ei, hai, jucăm aici. În fine! Și eu știu parcurul seara. Da, mai pot să Cel mai cunoscut parcurs. Sunt unii care nici de primul nivel nu trec. Care erau acolo. Wow! Bine. Că nu când zici mie. Bă, dar e ușor pe asta, aproape. What? S-a teleportat acolo și Că eram când zici mie. Ce faceți? Domnul Andrei? Uleu, dacă cad aici mă fac direse. Uleu, aici. Ai văzut? Aici reușeam bine. Eu, zbosul. Acum știi și mie Wow. mapa asta. Vezi? Și aici parcă reușeam. Nu, eu o facem aici. Poate Tu nu mai mori nici la anul. Am murit acum. Hai, tu faci. What? What? Ai atins-o? N-am atins-o, Ai atins-o!